Lume, bine v-am găsit la un nou gaming. Cum am plictisit de de Minecraft, m-am apucat de o chestie de exploration. Prima oară m-am luat exploration original, light. Dar nu era chiar foarte interesant, așa că m-am apucat de... Acum am trag exploration 3D. Sper să fie mai fain decât exploration light. Nu știu. Ok, hai să vedem. Se instalează. Apropo, să scuzați ronțăitul, abia venit din oraș și mor de foame. Bun, hai să închidem internetul. Nu tu, băi, ce pui mei. Și închidem internetul pentru că nu vreau să mi-l consum. Nu l-am nelimitat, îmi pare rău. Începem exploration. Hai să vedem ce joculeț e ăsta. Hai, copile, mergi. O să mergi tu. Dogs. Cred că am nevoie de internet. Vedem. Gata. Fine. Să ce faci în Minecraft, voi? Ce pui mei asta? Ce-o fi chestia asta, nu știu. Copile. Mamă, câte imitații tâmpite după Minecraft. Super. Gata. Habar n-am, oricum. Lasă-o cum o fi. Tui, doamne, ce joc. Wow, deci chestia asta e chiar ciudată. Doamne ferește. Da, copiii de acum vă promit eu o chestie, o să joc cele mai tâmpite jocuri. Deci, o să iau toate imitațiile de pe internet, tot ce găsesc, pentru că vreau să văd cât de mare e prostia creatorilor de jocuri. Ce po... What the fuck am I doing with my life? Ce băi? Da, stai că trebuie să opresc netul. Bun, hai să căutăm. Peach, omule, Peach. Am ajuns unde am plecat, ce șmecher. Că noroc să ai așa. Mamă, ce porcărie, și pentru asta era să-mi șterg Minecraft-ul.
Stai un pic. Ce șmecher, nu pot să cred. Wow. Ce porcărie, băi, deci încă nu pot să cred. Doamne ferește. Ce? Bastardule. Am un coleg care mai pe toată lumea strigă mitocani. Dar ești pur și simplu. E o porcărie chestia asta. De ce pui mei mi-am tras-o, habar n-am. Ce se întâmplă, băi? O găină? O găină. Mamă, ce ciudățenie. De ce? Da. Bun, l-aș închide, dar nu vreau. Să vedem cam cât de departe duce porcăria asta. Man. Let's go to the beach. Let's go to the wave. Oh, șmecher. Da, am oprit internetul, băi, dudelor. Let's go to the beach. Let's go to the wave. Mi-am pus câteva chesturi. Let's go to the beach. Let's go to the wave. Hai. Cine mă lovește acum, mă rog? Let's go to the beach. Let's go to the wave. Mamă, ce porcărie. Let's go to the beach. Let's go to the wave. Sunt. E foame, băi, asta e faza. Ce pui mei? Craft. Wow, mi-e foame, dar habar n-am ce să mănânc. Hai vedem. Let's go to the beach, let's go to the wave. Blank. Aici micro. Let's go to the beach, let's go to the wave. Let's go to the beach, Borbiță. Ce sunt, Nyan Cat? Crede, Nyan Cat ăsta. Nyan Cat! Wow, so fucking cute. Eu mor de foame aici, dar nu. Cui mai pasă? Wow, cum sună. Asta chiar e o porcărie, băga mea și picioarele. Și nici măcar n-ai... Și nici măcar nu ai destul... Let's go to the beach, let's go to the wave. Ooh, I'm flying, so cute. I can fly this feet. Let's go to the beach, let's go to the wave. Blank. Ooh, chest. Let's go to the beach, let's go to the wave. Blank.
Asta ce mă rog? Ce pui mea? Let's go to the beach, let's go to the wave. Ce ciudată-i? Mă dacă sunt și monștri. Ce... Aia-i sticlă? Băi, nu înțelegeți că nu mai am internet și tot îmi dați reclame. Pui, doamne, iartă-mă, ce porcărie de joc. Sticlă! Doamne, ferește. Cât prostie în cap oamenilor. Uite, da, e sticlă. Let's do everything. Nu vreau să mor din nou. Haide, lume, hai. Age, egg maker, haide, mitiș. Goody. Da, eu căcat de joc, jur că mi-l șterg. Ce porcărie de joc, bă, și picioarele. Bun, atât fac momentan pentru că m-a săturat de toată prostiuța asta posibilă. Ce asta? Ok. Deci, mai pot. Cea mai ciudată chestie pe care am văzut în vieților mele. M-a traumatizat cu chestia asta. Bine, lume, vreau comentarii până săptămâna viitoare cu un nou joc tâmpit, care promit că o să fac gaming cu el. În rest, Domnul fie cu voi. Vă țuc și ne mai vedem.